Salutare, mea și astăzi vreau să vă prezint serverul fun.evolutioncraft.ro. Intră pe el. Așa, H10 Pro, numele meu. După cum vedeți, avem Survival, Sky PvP, Skyblock, Skywars, Kit PvP, Ship Quest, Assassins, Prison, Build, Beat Battle, Factions. Toate sunt de la 1.8. De fapt 1.8 în sus. Zbor 5 de metri, în fine. Hai să încercăm Survival. Ca orice survival normal. Da /kit starter /kit starter și aveți așa pack, astea și astea. Bani vă dă 5.000 de la început. Chesturi, donații, bă, te bat, Moș Crăciun. Asta se merită. Așa, /hub. Sky PvP. /kit, aveți, bineînțeles că hai că dăm un match dacă tot. Noi suntem Batman aici. Știu tot pe mapa asta. Mă plimb așa puțin. Hai să facem și aici parcurul. O fac din prima. Fuck! Am prins spate, YOLO! Da, foarte șmecher. Skyblock. Normal, da, /is. Shit. What the fuck? Do not follow. Am și oaie. Deci asta n-am încercat-o aici. Taci tu. Nu! Vaca mea are pe buzunare. În fine, /hub. Skywars. Prietenul meu, ai dăm și aici un match. Arena 2, îți alegi kit, Enderman, bine. Ca să știți, mi se pare că era cu... da, este cu Lucky Block. Mai bine spus Sponge. Din astea, sponge-uri. Ce-am așa? Le puneți pe jos, le spargeți, vă dă cadouri. Oh my fuck.
pe slime blocuri. În fine. Bine, fain. Are speed hack, dar nu contează. Așa, kit PvP. Haide-mi facem. Vai de viața mea. What is par frere? Na. Kit start rank. Așa. Oh, YOLO! Frere, te sparg, Attachman! Sau cum te-o chema pe tine? Du-te în... Ce era să zic? Nu știi ceva, slash money, da, 100 hub pentru că da. Factions, cred că știți ce, build battle, hai să vă prezentez, slash home. Asta era. Ce? Mă apuc acum, mă trebuie să terminai și eu. În fine. Maica mea cu temele. Oade, facțiunea mea! Ah, fuck! Facțiunea mea se numea Rângăciov. Și mi-a spart-o. Bine, slash hub, că am terminat. Build battle, prison. Da, bineînțeles, eficiență X, frate. PvP ăla. Nu știi juca PvP, frate. Nu știi ce e ăsta PvP. Da, frate, da. Ce bine. Da. Unde ești? Ăsta nici nu știe pe ce planetă e. Eu dau în... Hai mă, cace. Pacă, ce mă fac de aici? Nu o să mă... Mersi, frate, de iteme. Chiar nu aveam nevoie, dar mulțumesc. Am 124.000. Fuck you.
mina capa, păi eu sunt la mina A, frate. Du-te în pisicii tăi. Ce? Așa. Da, mă, prost. Mai și tu ce mânca slash money? O să plai de viața mea. Bine, fiind slash up. Faction, Rebirth, Prison, Assassins. Înainte m-am jucat. Mai înainte m-am jucat și am colectat astea. Ai lectură 11, prostă grăză, să te bat un pic. Ai mă, ce bine, vedem.